premiul la cea de-a 12-a categorie. Avem participantul cu cea mai mare valoare tranzacționată pe piața de acțiuni a BVB în anul 2017. Acordă premiul, în aplauzele dumneavoastră, evident, domnul Dragoș Neacșu, CEO Erste Asset Management. Seara tuturor, de la bun început țin să mulțumesc Bursei de Valori București pentru invitația de a participa la deschiderea anului bursier 2018, prilej cu care am ocazia să urc pe scena prestigioasă a Ateneului Român în anul centenarului. Motivul pentru care mă aflu aici este, așa cum ați aflat, să acord un premiu pentru participantul cu cea mai mare valoare tranzacționată pe piața de acțiuni în anul 2017. Iar motivația jurului sună așa. Cu o valoare tranzacționată pe piața de acțiuni de aproape 7 miliarde de lei, premiul de la această categorie merge către intermediarul care s-a impus pe piață cu o cotă de aproape 30%, în creștere față de anul precedent, când avea o cotă de piață de 26%. Așadar, în anul 2017, participantul care are cea mai mare valoare tranzacționată pe piața de acțiuni a Bursei de Valori București este Wooden Company. Recunoscător să primesc acest premiu din partea Wooden Company, cu atât mai mult cu cât este al treilea an consecutiv când mi se întâmplă lucrul ăsta din cei 3 ani jumate de existență a sucursalei din București. Vreau să mulțumesc Bursei de Valori, Depozitarului Central, Autorității de Supraveghere Financiară, pentru că aceste instituții creează și mențin infrastructura pieței fără de care n-am putea să ne măsurăm noi tranzacțiile realizate. De asemenea, aș vrea să mulțumesc clienților implicați în tranzacțiile anului 2017 și, în paranteză fie spus, constat fără surprindere că și ei sunt premianți în seara asta la această gală. Tuturor colaboratorilor fără de care aceste tranzacții nu ar fi putut fi posibile. Și în fine aș vrea să mulțumesc echipei Wooden Company, echipei micuțe de la sucursala din București și echipei extinse din Praga, Varșovia, Londra, Bratislava și așa mai departe. Și să închei spunând că într-adevăr anul 2017, cum s-a mai spus, a fost un an bun pentru piață, a fost un an bun pentru Wooden Company. Și eu cred că există premisele ca 2018 să fie un an cel puțin la fel de bun. Vă mulțumesc foarte mult!